cine apare cu flori la ușă și-ți spune mereu: iartă-mă, păpușă, cine te strânge în brațe și cine te sărută, cine vine seara obosit, dar gata să te fută. Și dacă răspunsul nu sunt eu, te omor, dar acum e târziu, culcă-te, somn ușor. Tot ce-ți spun acum, uită până mâine, vorbește vinul pentru mine. Nu mai lua în seamă tot ce zic, ce fac fără tine. Tot ce-ți spun acum, uită până mâine, vorbește vinul pentru mine. Nu mai lua în seamă tot ce zic, ce fac fără tine. Nu vreau să mă schimbi, să mă înțelegi, am nevoie doar de tine, de novele și de zile. Banii nu mă fac, o să te țin pentru mine și când o fi mai rău să ne meargă așa de bine. Să nu mai vin, ar trebui să mă înțelegi, dacă nu încete să crezi numai ce vrei. Pierderea că de prea mult timp, prea multe n-ai cum să le ștergi, dar încep să uiți tot ce a fost mai frumos și greșești. În schimb îți amintești mereu tot ce a fost mai rău și-ți faci rău de fiecare dată când te gândești. Spune, de ce te ferești, de ce te porți așa? Mă simt suspect, mereu vrei să mă prinzi cu ceva, dar după ploaia ta vine și soarele într-o zi. Chiar dacă fac multe prostii și spun multe porcării, să știi, tot ce e bun în sufletul meu se leagă de tine. De ce ascult ce zice lumea despre mine? Tu mă cunoști mai bine, las-o să vorbească. Ce rost are să o ascult dacă lumea e proastă? Ce-ai vrea să fie ca ea când nu e așa? De fapt nu știi că oamenii nepăsători dau sfaturi de căcat. Ciudat. Rezultat Crăciunului Ioana cu Palomina 0 puncte penalizare calificată.